Ai văzut vreodată un pilot de MotoGP să-și lipească cutul de asfalt la 300 la oră și te-ai gândit? Ce? E fizic imposibil? Ei bine, nu e dar acum 80 de ani. Dacă ai fi făcut asta, te-ar fi dus direct la Balamuc. Acesta nu e doar un video despre motociclete. Aceasta e povestea cum omul a învins fizica, gravitația și frica. Bine ați venit la evoluția stilurilor de pilotaj, de la primele circuite de pământ și asfalt neregulat, unde piloții mergeau mai șepenii decât un gardia egal, până la unghiurile de înclinare care sfidează un transportator de mărfuri periculoase. Como pasamos de Cum am pilotar trecut de con la el trasero pilota cu pegado al fundul asiento a lipit de colgar șala a tarna jumătate de motocicletă. Vina, fără, de parcă am vrea să sărutăm pământul. Totuși, azi vom analiza fiecare deseniu, fiecare tehnică și fiecare geniu nebun care a spart tiparele. E pentru tine cea mai frumoasă epocă a motociclismului. Spune-mi într-un cuvânt, vintage, doi timpi sau modernă. Scrie-o mai jos în timp ce te abonezi, pentru că asta abia a început. Pentru că dați ratezi asta, nu vei ști de ce azi pilotează ca niște extraterestri. Să ne întoarcem. Anii cinceții. Vorbim despre cursele giganților. Motocicletele cântăreau mai mult decât o mașină mică, anvelopele erau subțiri ca o anvelopă de bicicletă, iar pista, ei bine, pista era practic un drum secundar cu fan în curbe. Stilul de pilotaj era simplu, drept ca o lumanare. Piloții stăteau afundați în șa, corpul aliniat cu rezervorul. Motocicleta se înclina, dar pilotul stătea drept, contracarând forța centrifugă cu propria greutate. De ce? Pentru că dacă țedeai și cădeai mereu, voiai să fii aruncat cât mai departe posibil de o mașină de 200 de kg cu rezervorul plin de benzină explozivă. Nu există tarat genunciul, nu există cotul, există cine te bine și roagă-te. Uite-te la Geoff Duke, a fost primul rebel și a dat seama că, dacă înclina corpul spre interiorul curbai, putea menține motocicleta mai dreaptă și astfel se meargă mai repede. Scandal absolut. Presa spunea că pilota ca o maimuță agăsată de un copac. Azi l-am numit pionier, dar adevărata schimbare nu a venit cu postura, ci cu asfaltul. Când circuitele au fost netezite, piloții au început să aibă încredere. Și o zi, un anume Michael Wood a decis să scoată piciorul, de parcă ar fi sărit de pe motocicletă. Asta, deși ar putea părea nebunesc, a fost prima schiță a pilotajului modern. Ajungem în anii 70. Stilul rigid a murit, ucis de un american cu atitudine de cowboy, Kenny Roberts. Cepul ăsta a venit în Europa și rădea de europenii, care însă pilotau cu spatele drept. Roberts a inventat ceea ce numi să scoți fundul. Stilul sit-and lane, așezat și înclinat, a devenit hang-off, a te apleca. Ce înseamnă asta? Că pilotul își mută jumătate de fund de peșa, își bagă genunciul spre interiorul curbei și îl tărăște pe jos. Dar stai, atari genunciul nu e un moft. Nu. Era un instrument de măsură. Asfaltul nu are ochii. Genunciul îi spune pilotului: hei, nebunule, ești la 1 milimetru de limita aderenței. Kenny Roberts nu doar câștiga, a schimbat anatomia pilotului. E deodată, toți voiau genuncere de titan pe combinezoane. Această tehnică au apărut primele mari bătălii. Fant, Rainey, Lawson, tipii ăștia mergeau la limită cu motocicletele alunecând, fundul afară și interiorul derapand. Aici se întâmplă, ți-ești curios. Motocicletele au început să aibă mai multă putere decât putea suporta șasiul. Cele în doi timpi erau fiare indomabile. Dacă accelerai prea tare în mijlocul unei curbe, motocicleta arunca la pământ. Așa că s-a născut o altă tehnică, contravirarea activă. Apeși maneta dreaptă, se trage motocicleta în interiorul și când genunciul atinge, accelerezi să o îndrept. Era ca și cum ai îmblanzi un taur mecanic. Și aici vine a doua. Tu, care ești uimit de aceste derapaje, vreau să scrii jos un cuvânt. Cum descrie acel moment în care motocicleta se îndoaie și pilotul nu cade? Un cuvânt, control, house sau magie. Lasă-l în comentarii și abonează-te dacă nu ai făcut-o în sat, că acum vine saltul în abis. Anii 90 era celor 500 cm cubi.
De timpii. Motor cu ardere pură. Aici stilul de pilotaj a devenit violent. Nu mai era suficient să fii bland, trebuia să fii brutal. Mick Doohan, australian, un tip căruia aproape i-a fost amputat piciorul și s-a întors să câștige 5 titluri la rând. Doohan a inventat stilul piciorului avansat. El își ținea piciorul interior aproape de roată din față, atârnând corpul asimetric, de parcă făcea o genuflexiune, la 200 la oră. De ce? Pentru a încerca trenul față și a împiedica motocicleta să împingă în curbele rapide. Area schimbare a venit cu un italian care începea să se arate, Valentino Rossi. Doctorul nu a inventat nimic nou tehnic, dar a combinat totul. Noți a venit și a zis, eu o să bag cotul unde vă băgați gănunciul. A început să scoată piciorul interior la frânării, de parcă ar fi vrut să lovească rivalul, pentru a echilibra derapajul motocicletei. Și ce s-a întâmplat, că oamenii au început să-l limite. Deodată, piloții nu doar își genunchiul, își și cizma. Ajungeau la apex cu fundul plutind, corpul aproape culcat pe rezervor și capul unde înainte avea oglinda retrovizoare. Motocicleta a evoluat suspensii mai rigide, anvelop care păreau gumă de mestecat și electronica începea să apară timid, dar pilotul rămânea 90% din ecuație. Dacă ți dai cu un 500, nu era ups, am alunecat, era merg la spital 3 luni. Asta a forțat un stil de pilotaj bazat pe frica controlat. Ajungem în prezent, dacă îi arătăm o cursă din 2020 și patrul lui Kenny Roberts crede că e un film SF. Acum, piloții par șoparele lipite de asfalt. Și îmbarea brutală a venit cu motocicletele de 800 cm cubii, apoi 1000 de cm cubii și mai ales cu anvelopele radiale și suspensiile cu valvi controlate. Azi, o motocicletă de MotoGP se inclină până la 68 grade. 68 grade. Asta e mai mult decât turnul din Pisa. Fizica spune că la 70 de grade cazi. Ei, trăiesc la 69. Small. Cum fac asta? Cu stilul cot la pământ. Marc Marquez a popularizat, dar nu a fost singurul. Casey Stoner o făcea deja cu acea finețe nenaturală. Pilotul modern se aruncă pe motocicletă, ca și cum ar fi un acrobat. Torsoul e paralel cu asfaltul, capul la 20 de centimetri de sol. Cotul acționează ca o a doua anvelopă. Dacă roata din față pierde aderența, cotul te salvează de la căzetură. E un al treilea punct despre yin. Și aici vine partea aceea mai nebună. Corpul pilotului merge într-o parte și motocicleta în alt. Nu mai e vorba de a inclina motocicleta, ci de a te inclina tu mai mult decât ea cu care te apleci mai mult. Cu atât trebuie să inclini mai puțin motocicleta și mai multă anvelopă atinge solul, mai multă aderență, mai multă viteză. Să-i analizăm pe cei doi mari genii moderni, Jorge Lorenzo, stil robotic, mereu aceeași traiectorie, mereu aceeași înclinație. Era pilotul laser, nu se mișca un milimetru în plus, părea și avea o nivelă cu bulă în cașcă. Marc Marquez, haosul transformat în artă. El nu are un stil, are un antistil. Derapă, traversează, ridică roata în mijlocul curbei, bagă umărul. Corpul lui pare de cauciuc. Dacă motocicleta se deschide, el se arunce mai mult. Dacă motocicleta înțide, el împinge cu cotul. Tehnologia i-a dat pilotului instrumente de neimaginat. Dispozitivul whole shot care coboară suspensia, spate pentru a nu ridica roata la plecare, frânele de carbon, chermucică la 400 de grade și aerodinamica cu aripioare, care aplică 500 de kilograme de forță aerodinamică pe roată din față. Dar stilul rămâne uman. Am trecut de la pilotul statuie la pilotul caracatiță, de la merge drept pentru a te ruga la a te tari pentru a câștiga. Și acum ce urmează? Motocicletele de MotoGP au deja sisteme de înălțime variabilă care coboară motocicleta cu 40 de mm la frânare. În curând vom avea suspensii active care se reglează singure. Unii inginerii cred că în 10 ani piloții nu vor mai trebui să se aplece corp
Pentru că inteligența artificială va decide înclinația perfectă, dar eu nu cred asta. Pentru că stilul de pilotaj nu e doar fizică, e personalitate, e caracter. Uite-te la Pedro Acosta, novicele care deja înțitărește umorul ca Marquez, dar cu alt flow. Sindeta Seles Fabio Quartararo, care pilota Yamaha ca un violonist, fin și cătifelar. Fiecare pilot are stilul său și asta nu va fi șters niciodată de un computer. Evoluția stilurilor nu e o linie dreaptă, e un copac plin de nebunii care au zis. Și dacă mă plec mai mult, de piloți care și-au rupt clavicula de 20 de ori, de să descopere că se putea înclina cu un grad mai mult. Și am ajuns la final. Dar înainte să încizi, vreau să-mi acorzi 3 secunde. Mai jos, scrie cuvântul care definește cel mai bine cum te simți după ce ai văzut acest video. Inspirat, uimit sau cu șef, să ieși cu motocicleta. Dacă însă n-ai făcut-o, de click pe abonează-te. Pentru ce asta nu e un adio. În următorul video vom scompune cea mai faimoasă căzătură din istorie și de ce N a fost o greșeală. Ce o genialitate. Eu iau la revedere. Tu continuă să rulezi. Ne vedem la următoarea curbă.